Prietenii mergeau și în scara blocului și dintr-o pisică asta mă urmărește. Ia uitați-o. Hai! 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 Hai, hai, fas! Hai, hai, hai! Hai, hai! Ia uitați-o, uite pe mine. Uitați-o, uitați-o. Este doar la mine, nu uitați. Hai! Deci de la parter, hai, hai, hai mine, hai, te iau acasă. Hai sus, sus. Acum am înțeles că mi-intru în casă.